Bring the pimps in the crib, ma. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Jurnalul lui Snoop Dogg. Park it like it's hot. Park it like it's hot. Oh my man, this is my ducking jurnal. Really? Oh my man, nu știu ce marfă am fumat, dar look, scriu în jurnal. Iar eu, my God, nici nu știam să scriu. Doamne, în ce hal ești? Forget about this. Oh, toată lumea face mișto, my man, că am dat check-in aiurea. Come on, people. La ce te poți aștepta de la un popor care îl votează pe Donald Duck Trump? Ia uite cum o dă pe politică, vezi? Check it up. Deci eram cu niște frați de-ai mei în Columbia, la Bogota. Căutam niște iarbă pentru răsaduri de primăvară, man. Și eram high, man, pe pastile de răceală. Indeed. Mă doare și la lingurică și la ficat și la gâci. What's up, man? Le chem pe niște young ladies la masă și le arăt poze cu mine în Lamborghini, man. Ori plătiți și coborâți aici, ori vă duc în Rahova. Una Narcisa, I think, îmi zice, what a duck? Am mai văzut grămadă la noi la Strehaia. Dau afară pe manelistă și mă apuc să dau check-in pe smart farting phone. Exact că lui Stop It Girl îi sună telefonul cu o jălanie de guță. Stai dracu acolo jos, că acum apare miliția. Mă, man, era să bag pixul în ochi, ăla cu care inspirat scriam ceva pe masă, man. Praful alb îmi intră în ochi, văd că ăsta sucul îmi curge pe mine și când mă uit în smart farting phone, dădusem check-in în Bogata de Mureș, somewhere in Bulgaria, I think. Bă, centralizo, mă, fata asta, mă, dă-mi ea și eu nu Parisul. Man, și începe miștocăreala, mă, man. I don't believe this. Râdea netul de mine mai ceva decât de trăistariu. Ca dumneata, bobocule, mai rar cineva. What a duck, man, really? Man, aveau ăștia o viteză de net că n-apucam să le dau bloc cu nenorocirea asta de net american, vorba lui old man Bernie Sanders. De-aia vă rog, my friends, spuneți la bulgari sau ce sunt ăia să mă lase in peace, man. Da, sigur, cu plăcere. Că dacă nici prietenașii mei Andrei Gheorghe și băiatul lui Țiriac nu mă ajută, mă mars, man. I mean, și mai mult mă mars, man. What you gonna do for you, man? Dar de ce boală suferiți? Dacă trebuie să ajung la Bogata, ajung, man. Că am auzit că e tare înverzit locul și abia aștept să mă răstogolesc, man, prin iarbă. Că eu, man, sunt ecologist rău, pașiști întregi am mirosit, my friend. Pasiunea mea este natura. Al vostru cu nume predestinat pentru iarbă, Snoop Dogg. Peace, man, peace. Mai avem nevoie și de iarbă.